Yeah. Toată pentru toată. Poate să fie calcumea pentru toată lumea. Odată pentru voi toți, frași și nepoți. Le știm melodii. Eram melodii pentru toți pe chiar. Eram acolo undeva. Și plăcea fotbalul meu și atunci am zis, hai să mergem la FIFA. Era copii mici, era șechel mic. Ne jucam cu micii. Ajungem undeva. Era șechel cu micii. Mergeam la portă, dar suntem băieți. Suntem în primul loc să mergem. Acolo sus undeva ne ajută Dumnezeu, da. Să mergem frumos pe fotbal. Toată lumea joacă fotbal. Toată lumea vrea să fie. Dar vrem să fim, să arătăm la România ce e jocul, nu. Încă o dată pentru toată lumea. Vrem să fie, da. Vrem să facem fotbal. Încă o dată pentru toți băieți. Suntem noi, cei care sunt pe tot. Suntem cei care sunt pe tot. Suntem băieți care ne face să aplaudă. Suntem băieții care sunt pe tot. Și atunci nu la FIFA ne adunăm. Încă o dată pentru data vla. Încă o dată pentru data vla. Pentru toată lumea. Vrem să fie ca lumea. Să ne jucăm toți cu mingea. Acum sunt atacat. Nimeni nu poate să stea în față. Acum sunt mijlocat. Nimeni nu poate să mă oprească. Ale până în zon. Cu mingea. Încă o dată pentru toată lumea. Încă o dată pentru voi. Pentru voi. Să mergem mare. Dar asta e să ne ajungem toată lumea. Încă o dată pentru toată lumea. Încă o dată pentru